Bună, v-am găsit la un nou episod pe canal. Astăzi o să ne jucăm Toca-Boca. Stați un pic că am intrat aici. Așa. Astăzi o să-mi primesc și eu un cadou. Cadoul meu este să primesc companii. M-ați văzut pisica. Ați înțeles? Toca-Boca! O să-mi fac și o cadou. Hai să începem. Ce? Ținem cu la boca. Da, cumpărat mic. Toca-Boca! Poți să plec acasă?
Am venit cu ăsta așa. Că așa și văzut ăsta. Făbrița de umblat. Da, că vin ăsta. Da, că vin ăsta. Da, pieptul ăla care face mișto mai. Foaie verde și unde? Asta e capra de la munte. De la munte și la Aia e la grămadă după. Lasă-l-i că astea la grămadă nu se poate. Următorul pas era să-i bag mâna în buzunar și să-mi iau banii singură să-și ia peștele ca să bată. Eu te rog frumos, eu ca să știi prețul cum trebuie să lăsa. Dar mai nu, cu toată de grupă, mă Știi cum l-a scos așa ca să ne arate că are bani? De fapt, Ce zic, adică? nu e vreun sărac. Și a început să merg. 30. 40, 50, Și după ce aveți de face? Da. Și ne-am luat $20. Gracias. La treabă. De ce stăm hai să luăm mașini? Ia bani nu fac degeaba. Nu-i voi tacă pe aici. Mare lucru, fie. Senior! Senior! Ne-a oprit camioneta la un semipărcules unde părea că se întâmplă ceva, erau multe șocuri, erau umbreluțe pe acolo, multe. Și le-am dus repede la mama ei. O fetiță foarte drăguță și a zis, bine, luați-o. Și-a luat-o în brațe. Ce să luăm puține de la acest copil, orice nevoie putem să o gâdilăm. Ia-te, Misterini. Señor, ¿te puede una pregunta? Pregunta, se puede. Hola, señor, una pregunta. Es que llegas a una zona más poblada, con mucha gente para tomar una foto. ¿Puedes ayudar con tu coche más cerca en la playa o no sé? ¿Sí? Una zona moderada. ¿Aquí? ¿Aquí? Vámonos, María. Două.
acum, haide. Am atât cu acest video. A fost cel